Centrul de Studii pentru Autoturisme, CESAR, a luat ființă ca institut de cercetări de sine stătător cu personalitate juridică în anul 1974. Activitatea de cercetare-încercare în domeniul automobilelor la Pitești, Colibaș, ca și la Câmpul Lung Mușcel, a început însă în anii 50. De fapt, nu se poate vorbi de o industrie de automobile fără a exista activitatea de concepție a acestora. Adevărata piatră de temelie a Centrului de Studii pentru Autoturisme s-a pus la începutul anilor 70, odată cu asimilarea în țară a autoturismelor Renault 12, când, aparent paradoxal, activitățile specifice concepției în autoturisme au fost așezate pe o înțelegere modernă a acestui proces, care se structurează astfel: cercetare soluții, proiectare, materializare soluții, încercare și omologare. Arhitectura, conceptele de bază, organizarea, poziția față de automobil la CESAR se revendică și acum de la Renault. Cu 1100 salariați, din care 390 la filiala Aro Câmpul Lung Mușcel, CESAR reprezintă o forță considerabilă în industria de automobile românească, capabilă să acopere, cu câteva excepții, întregul lanț de activități, de la studiul de marketing și idee la industrializarea unui autoturism. Cei 360 ingineri, fizicieni, matematicieni și economiști, cadre cu studii superioare, sunt capabili să rezolve cele mai complexe probleme folosind metodele moderne de studiu bazate pe sisteme noi de calcul și proiectare integrate CAD/CAM, având ca susținere pe linia cercetării, dar și a încercării, un aparat de investigare complex și relativ modern, care presupune determinarea, măsurarea, analiza și interpretarea mărimilor fizice și chimice, care caracterizează în intimitatea lui cel mai complex ansamblu fabricat în serie mare în România. Nu sunt neglijate impactul autoturismului cu mediul înconjurător în contextul unor reglementări legislative tot mai restrictive și cu omul în general în ipostaza lui de șofer, pieton, cumpărător, utilizator sau chiar fabricant. Noi nu uităm și nu neglijăm în această avalanșă de metode și mijloace moderne munca minuțioasă și riguroasă a proiectantului sau a cercetătorului care, indiferent de mijloacele de materializare, generează ideea și dă soluția pe care angrenajul numit institut o finisează și o verifică până la industrializare. Viața unui nou tip de vehicul începe prin realizarea fazelor de stil. Aici se execută schițe de idei, crochiuri și planșe preliminare de formă. Atunci când ideile s-au cristalizat, se realizează planșele de prezentare color cu cotele principale la scară reală. Planele preliminare de forme sunt realizate pe puternice stații grafice IBM cu ajutorul software-ului Alias. Noile variante de vehicule pot fi astfel analizate din toate unghiurile și pot fi cu ușurință modificate. În paralel se desfășoară studiul de fezabilitate al produsului, care dă certitudinea că soluțiile concepute pot fi realizate industrial. De aici se trece la modelul scara 1/3. Aceste modele sunt supuse încercărilor în tunelul aerodinamic la Increst București pentru determinarea caracteristicilor aerodinamice și definitivarea formei, după care se trece la execuția modelului de prezentare scara 1/1. Avizarea acestui model dă lumină verde pentru începerea proiectării. Primul compartiment de proiectare care ia contact cu noul model este cel de ansamblu autovehicul. Aici, pe desenul scara 1/1, sunt poziționate grupul motopropulsor cu toate accesoriile din compartimentul motor, punțile și semipunțile față și spate, se fac planurile de organizare a habitaclului și compartimentului de bagaje. Tot aici se realizează planul carosier, care servește la realizarea stilului exterior și interior al caroseriei.
Pentru dezvoltarea produselor, vehiculelor, autovehiculelor și subansamblelor acestora, se utilizează cu succes metoda ingineriei simultane. Cesar S.A. s-a dotat în ultimii ani cu echipamente competitive pentru proiectarea asistată de calculator. Proiectarea caroseriei se realizează simultan pe o rețea de stații grafice cu ajutorul software-ului Euclid și pe o rețea de calculatoare PC cu ajutorul softului CPA. Proiectanții pot realiza marele plan al caroseriei care definește matematizat întreaga suprafață externă a vehiculului. Pentru controlul calității suprafețelor, ele pot fi iluminate, eliminându-se eventualele defecte de suprafață. Tot aici se realizează proiectele elementelor componente ale caroseriei care pot fi transmise beneficiarilor fie sub formă de date numerice, fie sub formă de desene, fie sub formă de programe de mașinare pentru mașini unelte cu comandă numerică pe care se realizează matrițele de ambutisare. Pe mașina Alfa GG, existentă în centrul nostru, se execută cu rășină de modelărie la scara 1:1 modelele de autovehicule și elementele componente ale acestora. Programele de mașinare care conțin traseele de prelucrare în cele 3 coordonate sunt preluate de calculatorul instalației Alfa și transmise dispozitivelor de mișcare a capului portsculă. Tot cu aceeași instalație se pot măsura modele, master modele, ansamble sau elemente ale acestora, iar datele astfel obținute pot fi transmise pentru a fi prelucrate pe stațiile grafice. Folosind acest lanț interactiv, se pot efectua cu multă eficiență atât proiectarea și execuția modelelor, cât și modificări ale acestora în caz de nevoie. În baza desenelor de execuție se trece la construcția caroseriilor noilor vehicule. După o pregătire prealabilă care constă în execuția de modele din lemn sau rășini și a unor matrițe de presaj din rășini pentru execuția de piese prototip, în cadrul atelierului de tinichigerie se finalizează piesele necesare și se asamblează caroseriile. Tot în cadrul acestui atelier sunt executate manual sau prin presare piesele din table ce servesc ca armături celorlalte elemente care intră în componența autovehiculelor. La comanda unor parteneri se execută de asemenea piese unicat sau în serii mici. Proiectarea celorlalte ansamble și sisteme ale vehiculelor, cum ar fi grupul motopropulsor, punțile, sistemele de direcție și frânare, echipamentele de interior și exterior, se face de către proiectanți atât normal, pe planșetă, cât și pe stații grafice. Laboratorul de proiectare asistată constă dintr-o rețea de stații grafice, BM, pe care este instalat software-ul CATIA. Elementele astfel proiectate pot fi exportate direct pe stația grafică a beneficiarului sau se pot realiza programe de mașinare pentru execuția modelelor sau materialelor de injecție. De asemenea, proiectele se pot plasa pe diferite suporturi, hârtie sau calc poliesteric, în 2 dimensiuni. În următoarea fază, după ce toate desenele au fost gata, se trece la realizarea fizică a prototipului. Aceasta este făcută în cadrul secției de prelucrări mecanice, dotată cu toate mașinile unelte necesare, inclusiv mașini în coordonate, care asigură o mare finețe și precizie a execuției, o secție de presaj, o secție de injecție de materiale plastice și cauciucuri și un atelier de montaj. În momentul de față, Cesar execută fără probleme orice prototip în domeniul său de activitate, dar și la comandă, produse unicat sau în serii mici și medii.
În paralel cu activitatea de proiectare și execuție, o pondere importantă în activitatea noastră o au încercările. În cadrul CESAR SA se desfășoară toată gama de încercări destinate modelelor funcționale, omologării prototipurilor și producției de serie, precum și ansamblelor și subansamblelor vehiculelor, conform regulamentelor internaționale și naționale specifice. Laboratorul de cercetare și încercare a motoarelor poate efectua toate lucrările specifice acestui gen de activitate pentru motoare, a căror putere este de 150 kW, la o turație maximă de 10.000 de rotații pe minut. Laboratorul este alcătuit din 5 celule echipate cu toată aparatura necesară determinărilor, produse de firme consacrate în acest domeniu. Alte 10 noi celule sunt în curs de echipare. Laboratorul execută în mod curent următoarele activități: cercetări de punere la punct de noi tipuri de motoare sau de motoare modernizate provenind din tipuri aflate deja în fabricație, cercetări de optimizări la soluțiile noi sau existente pentru încadrarea în prevederile unor norme internaționale sau naționale modificate, verificarea încadrării în impusurile unor standarde naționale sau internaționale, ridicarea întregii game de caracteristici de turație la sarcină totală și sarcini parțiale, de consum de combustibil, de sarcină, de determinare a puterii nete, a pierderilor mecanice și a randamentului, încercări specifice pentru diverse organe auxiliare ale motorului, încercarea în anduranță a motoarelor cu determinare